Amintiri din copilărie de Ion Creangă. Partea a doua. Nu știu alții cum sunt, dar eu, când mă gândesc la locul nașterii mele, la casa părintească din Humulești, la stâlpul hornului unde lega mama o șfară cu motocei la capăt, de crăpau mâțele jucându-se cu ei, la prichiciul vetrei cel humuit de care mă țineam când începusem a merge copăcel, la cuptorul pe care mă ascundeam când ne jucam noi băieții de amijoarca și la alte jocuri și jucării pline de hazul și farmecul copilăresc, parcă-mi saltă și acum inima de bucurie. Și, Doamne, frumos era pe atunci, căci și părinții și frații și surorile mi erau sănătoși, și casa ne era îndestulată și copiii și copilele megieșilor erau de-a pururea în petrecere cu noi, și toate mergeau după plac, fără leac de supărare, de parcă era toată lumea a mea. Și eu eram vesel ca vremea cea bună și șturlubatic și copilăros ca vântul în tulburarea sa. Și mama, care era vestită pentru năzdrăvăniile sale, îmi zicea cu zâmbet uneori când începea să ivi soarele dintre nouri după o ploaie îndelungată: "Ieși, copile, cu părul bălai afară și râde la soare, doar s-a îndreptat vremea." Și vremea se îndrepta după râsul meu. Știa, vezi bine, soarele cu cine are de-a face, căci eram feciorul mamei, care și ea cu adevărat că știa a face multe și mari minunății. Alunga nourii cei negri de pe deasupra satului nostru și abătea grindina în alte părți, înfigând toporul în pământ afară dinaintea ușii. Închega apa numai cu 2 picioare de vacă, de se încrucea lumea de mirare. Bătea pământul sau peretele sau vreun lemn de care mă păleam la cap, la mână sau la picior, zicând: "Na, na!" și îndată îmi trecea durerea. Când voia în sobă tăciunele aprins, care se zice că face vânt și vreme rea, sau când țiuia tăciunele despre care se zice că te vorbește cineva de rău, mama îl mustra acolo în vatra focului și îl buchisa cu cleștele să se mai potolească dușmanul. Și mai mult decât atâta, o leacă de nu-i venea mamei la socoteală căutătura mea, îndată pregătea, cu degetul îmbălat, puțină tină din colbul adunat pe opsasul încălțării, ori mai degrabă lua funingile de la gura sobei, zicând: "Cum nu se deoache călcâiul sau gura sobei, așa să nu mi se deoache copilașul." Și îmi făcea apoi câte un benchi boghet în frunte ca să nu-și prăpădească odorul. Și altele multe încă făcea. Așa era mama în vremea copilăriei mele, plină de minunății, pe cât mi-aduc aminte. Și mi-aduc bine aminte, căci brațele ei m-au legănat când îi sugeam țâța cea dulce și mă alintam la sânui, gângurind și uitându-mă în ochii cu drag. Și sânge din sângele ei și carne din carnea ei am împrumutat, și a vorbi de la dânsa am învățat. Iar înțelepciunea de la Dumnezeu, când vine vremea de a pricepe omul ce-i bine și ce-i rău. Dar vremea trecea cu amăgeli și eu creșteam pe nesimțite și tot alte gânduri îmi zburau prin cap și alte plăceri mi se deșteptau în suflet. Și în loc de înțelepciune mă făceam tot mai neastâmpărat și dorul meu era acum nemărcinit. Căci sprințar și înșelător este gândul omului pe ale cărui aripi te poartă dorul necontenit și nu te lasă în pace până ce intri în mormânt. Însă vai de omul care se ia pe gânduri. Uite cum te trage pe furiș apa la adânc și din veselia cea mai mare cazi deodată în urâcioasa întristare. Hai mai bine despre copilărie să povestim, căci ea singură este veselă și nevinovată. Și drept vorbind, acesta e adevărul. Ce-i pasă copilului când mama și tata se gândesc la neajunsurile vieții, la ce poate să le aducă ziua de mâine sau că îi frământă alte gânduri pline de îngrijire? Copilul, încălecat pe bățul său, gândește că se află călare pe un cal de cei mai strașnici, pe care aleargă cu voie bună și îl bate cu biciul și îl strunește cu tot din adinsul și răgnește la el din toată inima de-ți ia auzul.
și de cade jos, crede că l-a trântit calul și pe băț își descarcă mânia în toată puterea cuvântului. Așa eram eu la vârsta cea fericită și așa cred că au fost toți copiii de când e lumea asta și pământul, măcar să zică cine ce-a zice. Când mama nu mai putea de obosită și se lăsa câte o leacă ziua să se odihnească, noi, băieții, tocmai atunci ridicam casa în slăvi. Când venea tata noaptea de la pădure din Dumeznicu, înghețat de frig și plin de promoracă, noi îl speriam sărindu-i în spate pe întuneric. Și el, cât era de ostenit, ne prindea câte pe unul, ca la baba oarba, ne ridica în grindă zicând, "Tâta mare!" și ne săruta mereu pe fiecare. Iar după ce se aprindea paiețul și tata se punea să mănânce, noi scoteam mâțele de prin ognițe și cotruță și le flocăiam și le șmotream dinaintea lui de le mergea colpul. Și nu puteau scăpa bietele mâțe din mâinile noastre până ce nu ne zgâriau și ne stupeau ca pe noi. "Încă te uiți la ei, bărbate," zicea mama, "și le dai paiale. Așa-i? Ha, bine v-am mai făcut pughibale spurcate ce sunteți, că nicio lighioaie nu se poate aciuia pe lângă casă de răul vostru. Ia ca dacă nu v-am săcelat astăzi, faceți o trocol prin cele mâțe și dați la om ca câinii prin băț." "Ara, da, păi aveți la știință că vă prea întreceți cu de ochiul. Acu și iau varga din coardă și vă croiesc de vă merg peticele." "Ia, lasă și tu, măi, nevastă, lasă-i, că se bucură și ei de venirea mea," zicea tata, dându-ne huța. "Ce le pasă? Lemne la trunchi sunt, slănină și făină în pod este, de-a volna, brânză în putină asemenea, curechi în poloboc, slavă Domnului, numai dar fi sănătoși. Să munce și să se joace acum cât smititei, că le-a trece lor zburdăciunea când or fi mai mari și or lua grijile înainte. Nu te teme că nu or scăpa de asta. Și apoi nu știi că este o vorbă. Dacă-i copil să se joace, dacă-i cal să tragă și dacă-i bobă să citească." "Ție, omule, așa ți-a zice, că nu șezi cu dânși în casă toată ziulica să-ți scoată perii albi, mânca iar pământul să-i mănânce. Doamne, iartă-mă! Dar mai veni vara să se mai joace și pe afară, că m-am săturat de ei ca de mere pădureți. Câte trăcările vin în cap, toate le fac. Când începe a toca la biserică, Zahei al tău cel cu minte, fuga și el afară începe a toca în stative, de pârie pereții case și duduie fereștile. Iar stropșitul de Ion cu talanca de la oi, cu cleștele și cu vătraiul, face o hodorogeală și un tărăboi de țiauzul. Apoi își pun câte o țoală în spate și câte un coif de hârtie în cap și cântă aleluia și Doamne miluiește, popa prinde pește, de te scot din casă. Și asta în toate zilele de câte 2-3 ori, dezvine câteodată să-i coșești în bătaie, dacă ai sta să te potrivești lor." "Păi da, măi femeie, tot ești o bisericoasă de s-a dus vestea. Încaltă, ți-au făcut și băieții biserica aici pe loc, după cheful tău, măcar că ți intră biserica în casă de departe cei. De-amu, puneți-vă pe făcut privegheri de toată noaptea și parascovenii câte vă place, măi băieți. Dacă vi voia să vă dea măta în toate zilele numai colaci de cei unși cu miere de la 40 de sfinți și colivă cu miez de nucă." "Ei, apoi, minte ai, omule! Mă miram eu de ce și ei așa de cuminți mititei, că tu le dai nas și le ții hangul. Ia privește-i cum stau toți treji și se uită țintă în ochii noștri, parcă au de gând să ne zugrăvească. Ia să-i fi sculat la treabă și apoi să-i vezi cum se codesc, se trâmboiesc, se sclifosesc," zise mama. "Hai, la culcat, băieți, că trece noaptea. Vouă ce vă pasă când aveți de mâncare sub nas." Și după ce ne culcam cu toții, noi, băieții ca băieții, ne luam la hârjoană și nu puteam adormi de incuri, până ce era nevoită biata mamă să ne facă musai câte un șurub 2 prin cap și să ne dea câteva tapangele la spinare. Și tata, săturându-se câteodată de atâta hălăgie, zicea mamei: "Ei, taci, ajungă-ți de-a muherghelie,
Știu că doar nu-s babe să chirotească din picioare. Însă mama ne mai dă atunci câteva pe deasupra și mai îndesate, zicând: "N-avă de cheltuială, gheavol ce sunteți! Nici noaptea să nu mă pot odihni de incotele voastre." Și numai așa se putea liniști biata mamă de răul nostru, biată să fie de păcate. Și apoi socotiți că se mântuia numai cu atâta? Ți-ai găsit! A doua zi, dis dimineață, le începeam din capăt. Și iar lua mama nănașa din coardă și iar ne jnăpăia. Dar noi parcă bindiseam de asta. Vorba aceea, pielea rea și crăpănoasă, ori o bate, ori o lasă. Și câte nu ne venea în cap și câte nu făceam cu vârși îndesate, mi-aduc aminte de parcă acum mi se întâmplă. Mai pasă de ține minte toate cele și acum așa, dacă te slujește capul, bade Ioane. La Crăciun, când tăia tata porcul și îl pârlea și îl opărea și îl îmbelea iute cu paie de lânădușa, ca să se poată rade mai frumos, eu încălecam pe porc deasupra paielor, de făceam un chef de mii de lei, știind că mie are să-mi dea coada porcului s-o frig și beșica s-o umplu cu grăunțe, s-o umflu și s-o zurăiesc după ce s-a uscat. Și apoi, vai de urechile mamei până ce nu mi-o spărgea de cap. Și să nu-mi uit cuvântul. Odată, la un Sfânt Vasile, ne prindem noi vreo câțiva băieți din sat să ne ducem cu plugul, căci eram și eu mărișor acum, din păcate. Și în ajunul Sfântului Vasile, toată ziua am stat de capul tatei să-mi facă și mie un buhai, ori de nu, batâr un harabnic. "Doamne, ce harabnic ce-i da eu!" zise tata de la o vreme. "N-ai ce mânca la casa mea? Vrei să te bușească cei nandrălăi prin omăt? Acu și te descalță." Văzând eu că mi-am aprins paie în cap cu asta, am șterpelit-o de acasă, numai cu beșica cea de porc, nu cumva să-mi ia tata ciubotele și să rămân de rușine înaintea tovarășilor. Și nu știu cum s-a întâmplat că niciunul din tovarăși n-avea clopot. Talanca mea era acasă, dar mă puteam duce să o iau? În sfârșit, facem noi ce facem și sclipuim de colea o coasă ruptă, de aici o cârcee de tânjală, mai un vătrar cu belciug, mai beșica cea de porca mea și pe după toacă ne pornim pe la case. Și o luăm noi de la popa Oșlobanu, tocmai din capul satului de sus, cu gând să umblăm tot satul. Când colo, popa tăia lemne la trunchi afară și, cum a văzut că ne așezăm la fereastră și ne pregătim de urat, a început a ne trage câteva nașteri îndesate și a zice: "De-abia s-au culcat găinile și voi ați început? Ia stați o leacă, blestemaților, să vă dau eu." Noi atunci am pârlit-o la fugă, iar el, zvârr, cu o scurtătură în urma noastră, căci era om cursus și bâclișit, popa Oșloban. Și din spaima aceea am fugit noi mai jumătate de sat înapoi, fără să avem cât îi zice popii. Drele pe podele și bureți pe pereți. Câte pene de cucoși, atâția copii burduhoși, cum obișnuiesc a zice plugarii pe la casele ce noi primesc. "Măi, al dracului venetic și ceapcăn de popă," zicem noi după ce ne adunăm toți la un loc, înghețați de frig și speriați. Cât pe ce era să ne ologească boaita cea îndrăcită, vedea l-am dus pe năsălie la biserica Sfântului Dumitru de sub cetate, unde slujește. Curat o cigăl crucea la colocit, să vie să-și facă budihaci acasă la noi în sat. Ferească Dumnezeu să fie preoții noștri așa, că nu te-ai mai înfrupta cu nimica de la biserică în vecii vecilor. Și până îl mai menim noi pe popa, până îl mai băscorodim, până una alta, amurgește bine. "Ei, amu, ce-i de făcut?" "Hai să intrăm aici, în ograda asta," zise Zaharia lui Gâtlan, "că ne trecem vremea stând în mijlocul drumului." Și intrăm noi la Vasile Aniței și ne așezăm la fereastră după obicei, dar parcă naiba vrăjești. Cela nu sună coasa că e frig, celuia că îi îngheață mâinile pe cârcee. Vărul meu, Ion Mogorogea, cu vătrarul sub soară, se punea de pricină că nu ură și nu m-ați scrăpa inima în tine de necas. "Ură tu, măi, chiriece," zic eu lui Goian. "Și noi, măi, Zaharie, să pufnim din gură ca buhaiul, iar iștilal să strige, hăi, hăi!" Și odată și începem. Și ce să vezi?
unde nu se ia hapsâna de nevasta lui Vasile Aniței cu cociorva aprinsă după noi, căci tocmai atunci trăgea focul să dea colaci în cuptor. Vai, aprinde, var focul să vă aprindă, zise ea burzuluită grozav. Dar cum se cheamă asta? În obrazul cui v-a învățat? Atunci noi, la fugă, băieți, mai dihai decât la popa Osloban. Dar bun poci noga mai fost și aista, zicem noi, oprindu-ne în răscrucile drumului din mijlocul satului, aproape de biserică. Încă una-două de astea și ne scot oameni din sat afară ca pe niște lăieși. Mai bine să mergem la culcare. Și după ce ne arvonim noi și pe la anul cu jurământ, să umblăm tot împreună, ne-am despărțit unul de altul, răbegiți de frig și hămesiți de foame, și hai fiecare pe la casa cui ne are, că mai bine îi pare. Și ia că așa ne-a fost umblarea cu plugul în anul acela. Dar-apoi, cu smântânitul oalelor, ce calamandros făceam! Când punea mama laptele la prins, eu, fie post, fie câșlegi, pe de-a doua zi și începeam a linchi grosciorul de pe deasupra oalelor. Și tot așa în toate zilele până ce dam de chișleac. Și când căuta mama să smântânească oalele, smântânește, smarandă, dacă ai ce. Poate că au luat strigoiecele mâna de la vaci, mămucă, ziceam eu, șezând închincit, cu limba scoasă afară dinaintea mamei, jos lângă oaie. Doamne, prinde-l voi strigoiul cela odată la oala cu smântână, zicea mama, uitându-se lung la mine. Și apoi las, nănașa din grindă are să-i știe de știre, de nu lor putea scoate din mâna mea tot neamul strigoilor și al strigoaicelor din lume. Se cunoaște el strigoiul care a mâncat smântâna de pe limbă? Urât mi-a fost în viața mea omul viclean și lingău, drept să spun, dragul mamei. Și să știi de la mine că Dumnezeu n-ajută celui care umblă cu furtișac, fie lucru de purtat, fie de-a mâncării, fie ori de ce-a fi. Ei, apoi, unde o pleznește mama și unde crap. Zic eu în gândul meu că doar tot nu eram așa de prost până pe acolo să nu pricep atâta lucru. Dar-apoi, cu Moș Chiorpec, ciubotarul, megieșul nostru, ce necaz avea. Ba, adică drept vorbind, el avea necaz cu mine. Căci una, două, mă duceam la om și tot sucăleam să-mi dea curele ca să-mi fac bici. Și cele mai de multe ori găseam pe Moș Chiorpec răbuind ciubotele cu dohot de cel bun, care face pielea cum îi bumbacul. Și dacă vedea omul și vedea că nu se poate descotorosi de mine cu vorbe, mă lua frumușel de bărbie cu mâna stângă, iar cu cea dreaptă muia feleștocul în strachine cu dohot și îmi trăgea un pui de răbuială ca aceea pe la bot, de-i puf ne-a răsut pe toți ucenicii din ciubotărie. Și când îmi da drumul, mă duceam tot într-o fugă acasă la mama, plângând și stupind în dreapta și în stânga. Uite, mamă, Chiorpecul dracului ce mi-a făcut! Doamne, parcă l-am învățat eu, zicea mama cu părere de bine. Am să-l cinstesc zău, așa când l-o întâlni. Că șezi lipcă un te duci și scoți sufletul din om cu obrăznicile tale, ușernic ce ești. Dacă auzeam așa, mă spălam binișor pe la gură și îmi căutam de nevoi. Și cum uitam ciuda, fuga iar la Moș Chiorpec după curele. Și el, când mă vedea intrând pe ușă, îmi zicea cu chef: Ehe, bine ai venit, nepurcele? Și iar mă răbuia, făcându-mă de râs. Iar eu iar fugeam acasă plângând, stupind și blestemându-l. Și mama avea un chin cu mine din pricina asta. Uf, de-ar veni iarna să te mai dau odată la școală undeva, zicea mama, și să cer dascălului să-mi dea numai pielea și ciolanele de pe tine. Odată, vara, pe aproape de Moș, mă furișez din casă și mă duc ziua în amiaza mare la Moș Vasile, fratele tatei cel mai mare, să fur niște cireși. Căci numai la dânsul și încă la vreo 2 locuri din sat era câte un cireș văratec, care se cocea pălea de duminica mare. Și mă chitesc eu în minte cum să o dau ca să nu mă prindă. Intru mai întâi în casa omului și mă fac a cere pe Ioan să ne ducem la scăldat. Nu e acasă Ioan, zice mătușa Mărioară. S-a dus cu moșul tău Vasile sub cetate la o chiulă din Codreni să aducă niște sumani.
Căci trebuie să vă spun că la Humulești torc și fetele și băieții, și femeile și bărbații, și se fac multe giguri de sumani și lăi și de noaten, care se vând și pănură și cusute. Și acolo pe loc, la negustori armeni veniți în adins din alte târguri, Focșani, Bacău, Roma, în Târgu Frumos și de pe aiurea, precum și pe la Iarmaroace în toate părțile. Cu asta se hrănesc mai mult humuleștenii, răzești fără pământuri și cu negustoria din picioare, vite, cai, porci, oi, brânză, lână, oloi, sare și făină de păpușoi, sumane mari, genunchiere și sărdace, ițar, bernevici, cămeșoaie, lăicere și scorțuri înflorite, ștergare din borangic alese și alte lucruri ce le ducea lunea în târg de vânzare sau joia pe la mănăstirile de maice, cărora le vine cam peste mână târgul. Apoi, dar, mai rămâi sănătoasă, mătușă Mărioară, vorba de odinioare. Și-mi pare rău că nu-i vărul Ion acasă, că tare aș fi avut plăcere să ne scăldăm împreună. Dar în gândul meu, știi că am nimerit-o. Bine că nu-s acasă. Și de n-ar veni de grabă și mai bine ar fi. Și scurt și cuprinzător, sărut mâna mătușei, luându-mi ziua bună ca un băiat de treabă, ies din casă cu chip că mă duc la scăldat, mă șupuresc pe unde pot și când colo mă trezesc în cireșul femeii și încep a cărăbăni la cireșe în sân, crude, coapte, cum se găseau. Și cum eram îngrijit și mă sileam să fac ce-i face mai degrabă, ea ca mătușa Mărioară cu o jordie în mână la tulpina cireșului. Dar bine, chiavole, aici ți scăldatul, zise ea cu ochii holbați la mine. Coboară-te jos, tâlharule, că te-o învăța eu. Dar cum să te cobori, că jos era prăpădenie? Dacă vede ea și vede că nu mă dau, zvâr de vreo 2-3 ori cu bulgări în mine, dar nu mă chitește. Apoi începe a se aburca pe cireș în sus, zicând: Stai, măi, porcane, că te căptușește ea, Mărioara, acuș! Atunci eu mă dau iute pe o creangă mai spre poale și odată fac zdup în niște câine pe care se întindea de la cireș înainte și era crudă și până la brâu de înaltă. Și nebuna de mătușa Mărioara, după mine, și o fugă epurește prin cânepă și ea pe urma mea până la gardul din fundul grădinii, pe care, neavând vreme să-l sar, o cotigeam înapoi, iar prin cânepă, fugind tot epurește, și ea după mine până în dreptul ocolului de unde mi-era greu de sărit. Pe delături, iar gard și hârsita de mătușă nu mă slăbea din fugă nici în ruptul capului, cât pe ce să pună mâna pe mine. Și o fuga și ea fuga și o fuga și ea fuga până ce dăm cânepa toată pălancă la pământ. Căci, să nu spun minciuni, erau vreo 10-12 prăjini de cânepă, frumoasă și deasă cum e peria, de care nu s-a ales nimic. Și după ce facem noi trepșoara asta, mătușa, nu știu cum, se încălcește prin cânepă, ori se împiedică de ceva și cade jos. Eu atunci, iute, mă răsucesc într-un picior, fac vreo 2 sărituri mai potrivite, mă azvârl peste gard, de parcă nici nu l-am atins și îmi pierd urma ducându-mă acasă și fiind foarte cu minte în ziua aceea. Dar mai îndeseară, ea, ca și moș Vasile cu vornicul și paznicul, strigă pe tata la poartă. Îi spun pricina și îl cheamă să fie de față când s-a ispășit cânepa și cireșele. Căci, drept vorbind, și moș Vasile era un cărpănoș și un pui de zgârie brânză ca și mătușa Mărioară. Vorba aceea a adunat și a adunat. Însă degeaba mai clămpănesc eu din gură. Cine ce are cu munca omului? Stricăciunea se făcuse și vinovatul trebuia să plătească. Vorba aceea nu plătește bogatul, ci vinovatul. Așa și tata a dat gloabă pentru mine și pace bună. Și după ce a venit el rușinat de la ispașă, mi-a tras o chelfăneală ca aceea zicând: Na, satură-te de cireșe, de-amu să știi că ți-ai mâncat liftiria de la mine, spânzuratule. Oare multe stricăciuni am să mai plătesc eu pe urma ta? Și ia ca așa cu cireșele. S-a împlinit vorba mamei sărmana, iude și de grabă, că Dumnezeu n-ajută celui care umblă cu furtișag. Însă ce ți bună pocăința după moarte? Dar apoi rușinea mea, unde o pui? Mai pasă de dă-o cu mătușa Mărioara, cu moș Vasile, cu vărul Ion și chiar cu băieții și fetele din sat.
mai ales duminica la biserică, la horă, unde e frumos de privit, și pe la scăldat în cierul cucului, unde era băteliștea flăcăilor și a fetelor, doriți unii de alții, toată săptămâna de pe la lucru. Mă rog, mi se dusese buhul despre pozna ce făcusem, de n-aveai chip să scoți obrazul în lume de rușini. Și mai ales acum, când se ridicaseră câteva fete frumușele în sat la noi și începuse a mă scormoli și pe mine la inimă. Vorba aceea: mă, Ioane, dragi ți-s fetele? Dragi, dar tu lor. Și ele mie. Însă, ce-ai de făcut? Să trece ea și asta. Obraz de scoarță și las-o moartă în păpșoi, ca multe altele ce mi s-au întâmplat în viață. Nu așa într-un an, doi și deodată, ci în mai mulți ani și pe rând, ca la moară. Și doar mă și feream eu într-o părere să nu mai dau peste vreo pacoste, dar parcă naiba mă împingea de le făceam atunci cu chiuita. Și tocmai mite, îndată după aceea cu cireșele, vine alta la rând. Mă trezește mama într-o dimineață din somn, cu vai nevoie, zicându-mi: scoală, duglișule, înainte de răsăritul soarelui, iar vrei să te pupe cu cularmene și să te spurge, ca să nu-ți meargă bine toată ziua? Căci așa ne amăgea mama cu o pupăză care își făcea coip de mulți ani într-un tei foarte bătrân și scorburos pe coasta dealului, la Moș Andrei, fratele tatei cel mai mic. Și tocmai ce auzeai vara: pupu, pup, pupu, pup, dimineața în toate zilele de vuia satul. Și cum mă scol, îndată mă și trimite mama cu de mâncare în țarină, la niște lingurari ce avea tocmiți prăjitori, tocmai în Valea Seacă, aproape de Topolița. Și pornind eu cu de mâncarea, numai ce și aud pupăza cântând: pupu, pup, pupu, pup, pupu, pup. Eu atunci să nu-mi caut de drum tot înainte. Mă abat pe la tei cu gând să prind pupăza, căci aveam grosavă ciudă pe dânsa. Nu numai decât pentru pupat, cum zicea mama, ci pentru că mă scula în toate zilele cu noaptea în cap din pricina ei. Și cum ajung în dreptul teiului, pun de mâncarea jos în cărare pe muchea dealului, mă sui încetișor în tei, care te adormea de mirosul florii, bag mâna în scorbură unde știam și norocul meu. Găbuiesc pupăza pe ouă și zic plin de mulțumire: taci, Leliță, că te-am căptușit eu. Îi mai pupatu-și pe dracul de acum. Și când aproape să scot pupăza afară, nu știu cum se face că mă spariu de creasta ei cea rotată de pene, căci nu mai văzusem pupăză până atunci, și dau iar drumul în scorbură. Și cum stam eu acum și mă chiteam în capul meu că șarpe cu pene nu poate să fie, după cum auzisem din oameni că se află prin scorburi câteodată și șerpi, unde nu mă îmbărbătez în sine și iar bag mâna să scot pupăza, pe ce-a fi? Dar ea, sărmana, se vede că se mistuise de frica mea prin cotloanele scorburii undeva, că-și n-a mai dat de dânsa nicăieri. Parcă intrase în pământ. Măi, anapodă lucrușa ăsta, zic eu ciudat, scoțând căciula din cap și tuflind-o în gura scorburii. Apoi mă dau jos, caut o lespede potrivită, mă sui cu dânsa iar întâi, îmi iau căciula și în locul ei pun lespedea, cu gând ca și ea pupăza de undeva până mă întoarce eu din țarină. După aceea mă dau iar jos și pornesc repede cu de mâncarea la lingurari. Și oricât o-i fi mers eu de tare, vreme trecuse la mijloc doar. Cât am umblat horcăind cine știe pe unde și cât am boșbăit și mocoșit prin tei să prin pupăza. Și lingurarilor nici mai rămâne de cuvânt, li se lungise urechile de foame așteptând. Și apoi, vorba aceea, țiganului când e foame, cântă. Boierul se primblă cu mâinile înapoi, iar țăranul nostru și arde luleaua și mocnește întrânsul. Așa și lingurarii noștri cântau acum îndrăcit pe ogor, șezând în coada sapei cu ochii împăienjeniți de atâta uitat să vadă nu le vine mâncarea din cotrova. Când, pe la prânzul cel mare, numai iacătă-mă și eu, de după un dâmp cu mâncarea sleită, veneam, nu veneam, auzindu-i lălăind așa de cu chef. Atunci au și tăbărâba laurii pe mine și cât pe ce să mă înghită de nu era o chirandă mai tânără între dânsii să-mi ție departe.
Aoleu, mă, ogoiți-vă! Ce tolocăniți, băiatul! Cu tatu să aveți ce aveți, iar nu cu dânsul. Atunci lingurarii, nemai punându-și mintea cu mine, s-au așternut pe mâncare, tăcând molcum. Și scăpând eu cu obraz curat, îmi iau traista cu blidele, pornesc spre sat, mă abat iar pe latei, mă sui în trânsul, pun urechea la gura scorburii și aud ceva zbătându-se înăuntru. Atunci iau lespedea cu îngrijire, bag mâna și scot pupăza vlăguită de atâta spuciu. Iar ouăle, când am vrut să le iau, erau toate numai o chisăliță. După asta vin acasă, leg pupăza de piciorcoață și o îndosesc de mama vreo 2 zile în pod, prin cele puțin hârbuite. Și una, două la pupăză, de nu știau cei din casă ce tot caut prin pod așa de des. Însă, a doua zi după asta, ea, ca și mătușa Măriuca lui Moș Andrei, vine la noi, cu o falcă în cer și cu una în pământ, și se ia la ciondănit cu mama din pricina mea. Mai auzit ai dumneata cum nată una ca asta, să fure Ion pupăza care, zicea mătușa cu jale, ne trezește dis de dimineață la lucru de atâția ani? Grozav era de tulburată și numai nu-i venea să lăcrămeze când spunea acestea. Și acum văd eu că avea mare dreptate mătușa, căci pupăza era ceasornicul satului. Însă mama, sărmana, nu știa de asta, nici cu spatele. Ce spui, cumnată? Dacă l-aș ucide în bătaie când aș afla că el a prins pupăza, s-o chinuiască. Da-mu bine că mi-ai spus, las pe mine că ți-l iau eu la depănat. Nici nu te mai îndoi despre asta, cumnată smarandă, zise mătușa, căci de zbânțuitul ăsta al dumitale nimica nu scapă. Ce mai atâta? Mi-au spus mie cine l-au văzut că Ion a luat-o. Gâtul îmi pun la mijloc. Eu, fiind ascuns în cămară, cum aud unele ca aceste, iute mă sui în pod, umflu pupăza de unde era, sar cu dânsa pe sub streașina casei și mă duc de-a dreptul în târgul vitelor, s-o vând, căci era tocmai lunea într-o zi de târg. Și cum ajung în Iarmaroc, încep a mă purta țanțoși printre oameni, de colo până acolo, cu pupăza în mână, că doar și eu eram moleacă de fecior de negustor. Un moșneag nebun, cu o vițică de funie, n-are ce lucra. De vânzare țigăinușa aceea, măi, băiete? De vânzare, moșule? Și cât ce-i pe dânsă? Cât crezi dumneata că face? Ia, domn coace la moșul, s-o drămăluiască. Și cum i-o dau în mână, javra dracului se face au căutat de ou și desleagă atunci frumușelața de la picior, apoi mi-o aruncă în sus zicând, ia ca poznă că am scăpat. Pupăza zbrr pe o dugheană și după ce se mai odihnește puțin, își ia apoi drumul în zbor spre Humulești și mă lasă mare și de vreme cu lacrimile pe obraz, uitându-mă după dânsă. Eu atunci haț de sumanul moșneagului să-mi plătească pasărea. Ce gândești dumneata, moșule? Te joci cu marfa omului? Dacă nu ți-a fost de cumpărat, la ce ai dat drumul? Că nu scap nici cu junca asta de mine. Înțeles ai? Nu-ți pară lucru de șag. Și mă băgam în ochii moșneagului și făceam un tărăboi de se strânsese lumea ca la comedie împrejurul nostru. Da, iar Maroc nu era. Dar știi că ești amarnic la viață, măi băiete, zise moșneagul de la o vreme râzând. În ce te bizui de te îndârjește așa, nepoate? De, nu cumva ai poftit să-mi iei vițica pentru un cuc armenesc? Pe semne te mănâncă spinarea, cum văd eu, măi, țâcă, și ia cuște scarpin dacă vrei. Ba și un topor îți fac dacă mă crezi, de zice Aman, puiule, când îi scăpa de mâna mea. Dă pace băiatului, moșule, zise un humuleștean de-ai noștri, că e feciorul lui Ștefana Petre, gospodar de la noi din sat, și ți găsi beleaua cu dânsul pentru asta. Ehe, să fie sănătos dumnealui, om bun, dar păi chitești dumneata că nu ne cunoaștem noi cu Ștefana Petrei, zise moșneacul. Chiar mai dineaura l-am văzut umblând prin târg cu cotul sub soară după cumpăra sumani, cum îi e negustoria, și trebuie să fie pe aici pe undeva, ori în vreo dugheană la băuta dălmaș. Apoi, bine că știu a cui ești, măițică. Ia stai o leacă să te duc eu la tată tău și să văd, el te-a trimis cu pupăți de vânzare să spurci Armarocul.
toate ca toatele, dar când am auzit eu de tata, pe loc mi s-a muiat gura. Apoi, încet, încet, m-am furișat printre oameni și unde am croit-o la fugă spre Humulești, uitându-mă înapoi să văd, nu mă ajunge moșneagul, căci mi-era acum scăpare de dânsul, drept să vă spun. Vorba aceea, lasă-l, măi, l-aș lăsa eu, dar vezi că nu mă lasă el acum. Tocmai așa pățisem și eu. Ba, eram încă bucuros că am scăpat numai cu atât. Bine ar fi să o pot scoate la capăt, măcar așa, cu mama și cu mătușa Măriuca, gândeam eu, bătându-mi se inima ca într-un iepure de frică și de osteneală. Și când ajung acasă, aflu că tata și mama erau duși în târg. Și frații îmi spun cu spaimă că-i posnă mare cu mătușa lui Moș Andrei. A sculat mai tot satul în picioare din pricina pupeze din tei. Zice că i-am fi luat-o noi și pe mama a pus-o în mare supărare cu asta. Știi că și mătușa Măriuca e din cele care scoate mahmurul din om? Nu e o femeie de înțeles ca mătușa Anghilița lui Moș Chiriac. S-a mântuit vorba. Și cum îmi spuneau ei îngrijiți, nu mai ce și auzim cântând în tei. Pupu, pup, pupu, pup, pupu, pup. Sora mea, Catrina, zise atunci cu mirare. Ia uzi, pătiță! Doamne, cum sunt unii de năpăstuiesc omul chiar pe sfântă dreptate. Mai așa, surioară? Dar în gândul meu, când aș ști voi câte a pătit misireaca din pricina mea și eu din pricina ei, ea-ți plânge de milă. Zahei însă ne lăsase vorbind și se cam mai dusese în târg după mama să-i spună bucurie despre pupăză. Și a doua zi marți, taman în ziua de lăsatul secului, de postul Sfânt Petrului, făcând mama un cuptor stravăn de alivenți și plăcinte cu poale în brâu și pârpălind niște pui tineri la frigare și apoi tăvălindu-i prin unt, pe la prânzul cel mic cheamă pe mătușa Măriuca lui Moș Andrei la noi și zice cu dragă inimă: Doamne, cum nățică hăi, cum se pot învrăjbi oamenii din nimica toată, luându-se după gurile cele rele. Ia, poftim, soro, mai bine să mâncăm ceva din ce a dat Dumnezeu, să cinstim câte un pahar de vin în sănătatea gospodarilor noștri și cele rele să se spele, cele bune să se adune. Vrajba dintre noi să piară și neghina din ogoară. Căci dacă ai sta să faci voie rea de toate, zău, ar trebui de la o vreme să apuci câmpii. Așa cum, nată dragă, zise mătușa Măriuca, strângând cu nedumerire din numeri când se punea la masă. Văzut ai dumneata, să mai pui altădată temei pe vorbele oamenilor. Apoi începem cu toții a mânca. Și alții ca alții, dar eu știu că mi-am pus bine gura la cale, să-mi fie pe toată ziua. Și îndată ce m-am sculat de la masă, luându-mi rămas bun de la călcâie, fugă la scăldat. Și când sar odată voinicește de pe un mal înalt în ștoalnă, din greșeală, drept cu fața în jos, numai scântei s-a făcut pe dinaintea ochilor de durere. Și am crezut că mi-a pleznit pântecele, nu altă ceva. Și după ce am ieșit cu mare greu din apă și m-am pus pe mal, ținându-mă cu mâinile de inimă, băieții s-au strâns ciotcă împrejurul meu și m-au înmormântat cu nisip și m-au prohodit cum știau ei și de-abia mi-am venit în simțire peste vreun ceas. Și apoi am început a mă scălda în tihnă, până pe la sfințitul soarelui, potrivind-o să vin acasă odată cu vacile și spunând mamei că, scăpându-le văcarul din ocolpe ale noastre la amiază, eu singur le-am adus la păscut și de aceea am întârziat până acum. Și mama, creștină bună, crezându-le toate lăptoase după răbuș, cum mi le spusesem eu cu măguleli, m-a lăudat de vrednicia ce făcusem și mi-a dat și de mâncare. Iar eu, mâncând lupește, mă făceam smerit și nu mă râdeam în mine, mirându-mă tot atunci de ghibăcia minciunilor ce potrivisem, de-mi venea mai să le cred și eu singur pe jumătate. Ia ca așa se poate înșela omul de multe ori, că nici n-a gândit dacă nu știa judeca bine. Însă iar mă întorc și zic, tot pățitul-i priceput. Într-o zi, pe aproape de Sfânt Ilie, se îngrămădise, ca mai totdeauna, o mulțime de trepe pe capul mamei. Niște sumani se scoată din stative, alții să-i nividească și să înceapă a-i țese din nou, un teanc de sumane croite, înalt până în grind, aștepta cu sutul. Pieptănuși în laiță n-avea cine-i ținea de coadă.
Roata ședea în mijlocul casei și canul rătoarsă nu era pentru bătătură. Și apoi, vorba aceea, nu ședea, că-ți șede norocul. Țeap de făcut la sucală, copil de țâță în albie, pe lângă alții vreo 5-6 care așteptau să le faci de mâncare. Treabă era acolo, nu un curcal. Și încă se cerea de grabă, căci venea cu fuga iar marocul de fălticeni, care acela este ce este. Și mă scoală mama atunci mai dimineață decât alte dăți și îmi zice cu toată inima: Nică, dragul mamei, vezi că tată tău e dus la coasă, căci se scutură ovăzul cela pe jos și eu asemenea nu-mi văd capul de trepi. Tu mai lasă drumurile și stai lângă mămuca, de-i fă țevi și leagănă copilul. Că apoi și eu ți-o lua de la fălticeni o pălăriuță cu tăzman și o curălușă de cele cu chimeri, știi, colea, ca pentru tine. Bine, mamă, dar eu, în gândul meu, numai eu știam. Toate ca toatele, dar la cusut și sărăduiți umane și mai ales la roată, mă întreceam cu fetele cele mari din tors. Și din asta pricină răutăcioasa de Măriuca Săvucului, care, drept să vă spun, nu mi-era urâtă, făcea adeseori în ciuda mea și îmi bătea din pumn poreclindu-mă Ion Torcălău, cum îi zicea unui țigan din Vânători. Însă pentru asta tot îmi era drag și torceam împreună cu dânsa la umbra nucului lor câte o movilă de druși de canură de mă săruta mama când îi le arătam seara acasă. Așa ne duceam băieții și fetele unii la alții cu lucrul, ca să ne luăm de urât, ceea ce la țară se cheamă șezătoare și se face mai mult noaptea, lucrând fiecare al său. Cum torceam eu de mai mare dragul pentrecute cu Măriuca și cum sfârâia fusul roții, așa îmi sfâria inima în mine de dragostea Măriucăi. Martor îmi este Dumnezeu. Și mi-aduc aminte că odată, noaptea, la o clacă de dezghiocat păpșoi, i-am scos Măriucăi un șoarec din sân, care era să o bace în boale pe biata copilă de n-aș fi fost eu acolo. D-apoi, vara, în zilele de sărbătoare, cu fetele pe câmpie, pe colnice și mai ales prin lungile și dumbrăvile cele pline de mândrețe, după cules răchițică de făcut gălbenele și o vârf de umplut flori, dumbravnic și sulcină de pus printre straie, cine umbla? Povestea cântecului: Fă-mă, Doamne, val de tei și mă aruncă între femei. Și scurtă vorbă, unde erau 3, eu eram al 4-lea. Dar când auzeam de legănat copilul, nu știu cum îmi venea, căci tocmai pe mine căzuse păcatul să fiu mai mare între frați. Însă ce era să faci când te roagă mama? Dar în ziua aceea în care mă rugase ea, era un senin pe cer și așa de frumos și de cald afară, că-ți venea să te scalzi pe uscat ca găinile. Văzând eu o vreme ca asta, am șparlit-o la baltă cu gând rău asupra mamei. Cât îmi era de mamă și de năcăjită. Adevăr spun căci Dumnezeu e deasupra. De la o vreme, mama, crezând că-s prin livadă undeva, iese afară și începe a striga de da duhul din trâns: Ioane! Ioane! Și Ion pace. Văzând ea că nu dau răspuns de nicăieri, lasă toate în pământ și se ia după mine la baltă, unde știa că mă duc. Și că încolo mă vede tologit cu pielea goală pe nisip, cât mi-țig liganul. Apoi, în picioare, țin la urechi câte o lespede fierbinte de la soare, cu argint întrânsele, și aci săream într-un picior, aci în celălalt, aci plecam capul în dreapta și în stânga, spunând cuvintele: Auraș, păcuraș, scoate apă din urechi, că ți-oi da parale vechi și ți-oi spăla cofele și ți-oi bate dobele. După aceea zvârleam pietrele pe rând în știoalna unde mă scăldam, una pentru Dumnezeu și una pentru dracul, făcând parte dreaptă la amândoi. Apoi mă zvârleam și eu în știoalnă, de-a cu fundul să prind pe dracul din picior, că așa ne era obiceiul să facem la scăldat, de pe când Adam badabam. După asta mă mai cufundam de 3 ori în rând pentru Tatăl, pentru Fiul și Duhul Sfânt și încă o dată pentru Amin. Apoi mă trăgeam încetișor pe coastă, la marginea bălții, cât mi-ții moronul, și mă uitam pe furiș cum se joacă apa cu piciorușele cele mândre al unor fete ce ghileau pânza în susul meu. Mai frumos lucru nici că se poate crede.
Toate acestea le privea biata mamă, uitată cu mâinile sub soară, cum e omul necăjit de după un dâm din prunt, aproape de mine. Dar eu nu o vedeam pe dânsa, căci eram în treabă. În totul lui tot, a fi trecut la mijloc vreo jumătate de ceas, cât a zăbovit mama acolo, mai vreo 3-4 de când fugisem de acasă și ar fi trebuit să înceapă a mi se pune soarele drept inimă, după cum se zice, căci era trecut de amiază. Însă eu, în starea în care mă aflam, fiind cuprins de fericire, uitasem că mai trăiesc pe lume. În sfârșit, mama, cât era ea de tare de cap, de la o vreme pierde răbdarea și vine tip-til în vârful degetelor pe la spatele mele. Când mă uitam la fete, cum vă spun, îmi ia toate hainele frumușel de pe mal și mă lasă cu pielea goală în baltă, zicându-mi cu năduh: "I veni tu acasă, cropcarule, dacă te arăzbi foame, și apoi atunci vom avea altă vorbă." Și se tot duce. Hei, ce-i de făcut, Ioane? Fetele de la Ghilit care văzură asta nu m-aș dau ghiont una alteia și chicoteau pe socoteala mea, te răsuna pruntul. Iar eu intram în pământ de rușine și cât pe ce să mă înnec de ciudă ce mi-era. Și din dragostea cea mare de mai dineaurea îmi venea acum să le strâng de gât, nu altceva. Dar vorba aceea, poți opri vântul, apa și gurile oamenilor? De aceea le-am lăsat și eu pe fete să râdă până li se aduce gura la ureche și pândind vreme pe când șed ele plecate și dau pânza în apă la Ghilit, fac țuși din baltă și o iau la sănătoasă. Și așa fugeam de tare pe prunt de săreau pietrele pe care le stârneam cu picioarele cât mine de sus. Și fuga, fără să mă uit în urmă, până ce dau între hudiți pe drumul care ducea la noi acasă. Dar nu merg pe drum, de rușine să nu întâlnesc vreun om, ci sar în grădina lui Costache și merg tupiluși prin păpușoi. Apoi, într-o hudiță din hudiță, în grădină la Trăsnea și iar prin păpușoi. Și când aproape să ies din grădină, mă simțesc câinii lui Trăsnea și la mine să mă rupă. Ce-i de făcut? Auzisem eu din oameni că dacă vrei să nu te muște câinii și să te lase în pace, cum îi vezi că sar la tine, să te tupilezi jos la pământ și să-i lasă să te latre cât le place, fără să te urnești din loc, căci ei bat cât bat și de la o vreme te părăsesc și se duc. Și adevărat este căci așa am scăpat și eu de câinii lui Trăsnea atunci când am dat peste păcat cu ei și ei cu mine. Noroc din cer până în pământ că nu m-a prins melianul și haramninul de Trăsnea, care avea mare ciudă pe mine, de când mă zăpsise în grădina lui la furat mere domnești și pere sântilești, căci m-ar fi snopit în bătaie. Și apoi numai asta mi-ar fi trebuit acum, cât eram de pricopsit. În sfârșit, după ce m-au lăsat câinii lui Trăsnea în pace, cum v-am spus, am sărit în răspintenele unui drum. De acolo în grădină la noi și atunci mi s-a părut că mă aflu în sânul lui Dumnezeu. Și merg eu acum fără păsare prin păpușoi până în dreptul ogrăzii și mă uit printre gard și văd pe mama cum se dă în vânt după trepi, când în casă, când afară. Și mi-era mai mare mila de dânsa, dar și de pântecele meu cel stocit de apă încă mi-era milă. Vorba aceea, milă mi-e de tine, dar de mine mi se rupe inima de milă ce mi este. Și nemai putând suferi foamea, încep a mărnăi ugilit printre gard. Mămucă, ia că tămăs! Și odată și sar în ogradă, mă înfățișez dinaintea mamei, așa chipos cum eram, îi apuc mâna cu sila, o sărut și zic scâncit: "Mamă, bate-mă, ucide-mă, spânzură-mă, fă ce știi cu mine, numai dă-mi ceva de mâncare că mor de foame." Vorba aceea, golătatea înconjură, iar foamea dă de-a dreptul. Ea atunci, cum e mama cu bunătate, se uită galeș la mine și zice oftând: "Bine, și de coșcogeme coblizan să umbli lela pe drumuri în halul acesta și să mă lași tocmai la vremea asta fără leac de ajutor. Haide, mănânc, dar să știi că mi te-ai lehămetit de la inimă. Doar să te porți de acum tare bine, să mai fiu ceea ce am fost pentru tine." Dar nu știu zău. Și scurtă vorbă, văzând că m-am pus rău cu mama, îi juruiesc eu că ce-am făcut, nu-i mai face.
Apoi umblu tot cu binișorul pe lângă dânsa și nu ies din cuvântul ei, afară nici cu fapta, nici cu vorba, căci vorba dulce mult aduce. La trebi shărnicuț cât se poate, de ridicam și măturam prin casă ca o fată mare, de n-avea mama grijă când se ducea undeva. Și într-o zi o văz că mă sărută și îmi zice cu blândețe: Dumnezeu să te înzilească, Ionică, dragul mamei, și să-ți dea de toate darurile sale cele bogate dacă te-ai purta cum văd că te porți de o bucată de vreme încoace. Atunci eu, pe loc, am început a plânge și bucuria mea n-a fost proastă. Și mai multă mustrare am simțit în cugetul meu decât oricând. Și de m-ar fi bătut mama cu toate gardurile și de m-ar fi izgonit de la casă ca pe un străin, tot n-aș fi rămas așa de umilit în fața ei, ca atunci când m-a luat cu binișorul. Și să nu credeți că nu mi-am ținut cuvântul de joi până mai apoi, pentru că așa am fost eu, răbdător și statornic la vorbă în felul meu. Și nu că mă așteptam să-mi dea alții, și când era de făcut ceva treabă, o cam răream de pe acasă. Și apoi mai aveam și alte bunuri. Când mă lua cineva cu răul, puțină treabă făcea cu mine. Când mă lua cu binișorul, nici atâta. Iar când mă lăsa de capul meu, făceam câte o drăguță de trebușoară ca aceea, de nici Sfânta Anastasia, izbăvitoarea de otravă, nu era în stare a o desface cu tot meșteșugul ei. Povestea aceea, un nebun aruncă o piatră în baltă și 10 cuminți nu o pot scoate. În sfârșit, ce mai atâta vorbă pentru nimica toată? Ia, am fost și eu în lumea asta un boț cu ochi, o bucată de humă însuflețită din Humulești, care nici frumos până la 20 de ani, nici cu minte până la 30 și nici bogat până la 40 nu m-am făcut. Dar și sărac așa ca în anul acesta, ca în anul trecut și ca de când sunt, niciodată n-am fost.